doza. Hai să știu că... Te voi aștepta! Ai prins capul în ghilotină. Voi cu Voi simțire veni pe strada ta! Te aștept! Hai, Leca, zi! Din suflet! Ia mâna. Aia, băi! Aprinde lumina, bă, voi. Băi, dacă zici cum te cheamă normal, numele tău complet... Aprinde și tu lumina aia. Trebuie să zici că te cheamă Sebastian. Mărica! Cum te cheamă? Băi, cum te cheamă? Băi, Monica, ai înțeles, da? tu bei, mă? Ești mulțumit și nu Atâta mai trebuie să mai știu eu. Cum te cheamă, mă? Leca, frate! Și mai cum? Și mai cum? Nimeni. Dacă e 5 ani, 4 sau 6. Azi stai idiotice, bă, băudă. Bă, Flo! Aprinde și tu lumina aia de pe hol. Bă, Flo! Nu ajunge. Da, Ce bei, frate? Sprite! Aaa. Prea multă lumină cu aia, serios, chiar nu face bine. Mai stingem pula mea. Nu, chiar nu. Ce să ce? Vrei să filmeze, da? Cine filmează, bă, ce aveți? Fumezi, frate, te Noapte rog, bună. fiecare ce Da, frate, tu ești cel mai... Ia uite, te bate Nu, nu, dă-i încoace, nigga, te rog, dă-i la mine, te rog, dă-i, Bă! dă-i, te rog, puțin. Hai, te rog, te rog. La bate chefule. Nu, ok, cu aia. Nu, Doamne! ia uite. Hai să merg! Hai! Cu aia. Uite-te Bă, la să-mi mine. bag pula că mi-e dor de Stehan, frate! Cine, Păi frate? dacă era Florina aici, bă, bea